Salutare, tara mea, sunt Dan și astăzi jucăm un nou joculeț. Bob. Bun. Nu o să urmărim povestea, din păcate. Aoleu, ce tare se aude. Chiar așa. Play. Nivelul 1 și vom face diferite. O să mai facem episoade cu de-asta, doar că da, cu nivelele. Sper. Doi. Haide, piatră, mergem picioare. Hai, piatră, merge în picioareta mea. Papa urăților, urăților. Papa urăților, papa urăților. Nu mă mâncați voi. Nope, nope, nope. Nope. Aoleu! Patru, da! Papa. Robot împuțit. O să băgăm speed mai mare. Trei picioare. Na. Suntem un melc frumos și delicios. Pam, pam. Furnicuțe mai multe. Aoleu! Bă? Pe doi. A dat drumul la Bila Cântătoare. Bila Cântătoare. N-a venit aici, n-a venit, că e deșteaptă. Ne. Asta e așa. Stai așa. Nu vreau să vă cu leșină. Stai. Nu! Este nivelul 2. GG! Sper că vă place. Vă place? Hai, când cum să nu vă plac. Să besi baloane. Avem și baloane bășinoase. Ce mai vreți, mă? Nu. Serios. Seriously? Mai bine. Na.
Bese un balon și altul mai bese. Dar nu puteți să vă duceți după el, nu? Nu, că sunteți leneși. Nu. Ce-ai să le faci? Dăm cu bălăria. Pum, domnule. Oh my god, am uitat. Și cam atât a fost pentru astăzi. Eu am fost Bogdan. Like și subscribe. Pa, pa!